Salutare bărboșilor! Deja știți ce avem de făcut. Ne aranjăm barba ca să ne începem ziua în forță. Luăm pieptănul, o descălcim, luăm uleiul nostru de barbă preferat, agităm, punem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 picături, închidem înapoi să nu se verse, întindem bine în palme și apoi dăm pe față. Nu uităm mustățile. Și ca un ultim pas, mai luăm încă o dată pieptănul, mai trecem încă o dată prin barbă pentru a întinde uniform tot produsul. Și dăm un oarecare contur bărbii. Nu uităm de mustață. Și gata. Barba noastră este hidratată și oarecum aranjată. Vă salut!